لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برحمة الله عز وجل. صلوات والسلام على أفضل پیغمبر محمد صلى الله عليه وسلم وعلى família, toda a sábia. Împăsau colasul și din asta care putem să ne măcar dunia în mână să lăsăm să nu. Avem havale că era afacă cea nevoi peigamberi că era afacă totuși așa o nu alaihisselam. O nu alaihisselam dalo dalo ova de peigamberia Oaidare filmele strana e Allah'esere azza wa jal. Кога сам више по пейгамберија требала да жени подела на ингрисан по девинела. Изјамен неби, изјамен ресул, изјамен улул азм и русул. Аква требала да жени. Ресул тало пейгамбери. Birimul care strane Allah'eseri azza wa jal, Kuai Allah'eseri de to nevolil, emprevela de politum cu istotoare. Afai resus. Nebitao, birimo, manusha de strane Allah'eseri azza wa jal. Na ne dindol neskelil, Dužno i dalo da je poti prema Oljuba se Anglijes. Primer, Musa em Harun. Kalaj da gata. Ama no Musa bizam talo Resul, o Harun i talo nebi. Zoske, Musalski dito te vrati, ama ne Haruneske da ne dito. O Harun trebala da je poti prema, ko te vrati Musalski. Tadi anda mirasi pada sudut Nabi. Uita kalau lazim usul. Apa pusat tu menjadi kobo peygamber yang begitu. Lokap ada. Nane samo plako Kur'an su spomnjave na pišu varsku strinu. Na. Wallahi azza wa jal havalim ya kaya dunyaya Muglar șelul mișuștanii de peygamber. Dar adala șelul mișuștar ina de peygamberul Allah azza wa jal spomnata mișocă cu Kur'an. Dar dacă la mișocă Allah azza wa jal dirinja panjen, ulaso știe pejati, orașii de acvatin. Olari dacă adala peygamberea neamul ce merge pare, o Nuh alaihisselam, o Ibrahim alaihisselam, o Musa, o Isa e Muhammed alaihisselam. Acum vine la ulul azm în rusul. Dar acela ulul azm în rusul isi e cova zorese probabil o cennet. Oi Allah'a o Muhammed alaihisselam. Gördüğünüz gibi Muhammed alaihisselam halu aro najbari dereja su izige po Allahi azza wa jal. E akana amesam ki družba te Nuh alaihisselam. O Nuh alaihisselam Allah'ın avela palo beş potomstva palo Adem alaihisselam. Vake tuke palo hiljada beş palo meni pe Ademescu alaihisselam avela izena o Nuh alaihisselam. Adon Nuh alaihisselam talo Nuh'a vere peygamberestir. Taskur Nuh'u italo, oftalu Nuh'u talo İdris alaihisselam. Au Idris alaihisselam talo çare talo Şir, au Şir talo çare Ademescu alaihisselam. Oaie mare care Idris alaihisselam Penela pe pavare la acolo Idrisi dintr-un Nuh. Ela veio de que dunia é muito coxar tocado.
Empedela pe o Idris alaihissalam si vela e geneti do negre geneti. Se ovdo de la sine gibneva vinela tepe kruibar, sine krojač. Allah Azze ve Celle vakitler çalışıp emanet bize vazenyanı kiyetlerir. O yaylar yapıdır, sivela oşerde cenneti dönemi. Akava İdris aleyhisselam avela onu aleyhisselam. Endo onu aleyhisselam parın Resul Allah sene Abdul Gafar. Onu aleyhisselam kalanın boyabinela pe patva vaktikula ondan duşa boş minena bir şey telimon göbe. Ola kenaya boş minena telimon göbe na parza şinela vaktikula boş minena ondan duşa tekenin şirke avareske arasıvacı. Avayda o vaktikula boş minena ondan duşa te o bojenene manuşet sar devela. Sar ali akaya situația de la ședințele o șirki po navă de nădejde de setan. Dikene şeytane koja praktika i sine topara. Ostalo sabırcıya. Ama nisite cel sad de limonelu odvinje manuşen boju. Ovakvim muhezkorati setan ošutar manuşa bate ruke više na posljednjena mude. Jekar nešto manuşa čudinela se pakva vakti sine budeten ili beden. Acum beden sine de plălare descere chaveza, na primer, je puta nesla. Aquela família sede reputația mașaronală după pakva vakti. Care trebala de pomožinelde od otriva. Kad se trebala jardăvi od otriva. Mulea la manușa, mulea papo putem. Neyse, că avea situația, manușa poștului fiecare în papă. Ei, se tinea ali Dumnezeu pe cuisinea papă. Vașucare pe care la sine. Oște Ianilane în Baiade, predvorine la Fetima Mușani, vorba maștara Manușa. Că la sotul meu nu vor se chirațe pe na care se cu avete în suitau. Sotul nena la kerla, haide rabina la clasa de statua mea. Emnes că de la via sau a la sine, se tinem pe o manușă. Așbar este pe acolo. Lidia cu apărătul. Gândea de masaj. E că ne fac statua, în cine ați înțeles că de la pe huie, pe manușă ține acolo. O hai, ne dă la de generație. Adevărat că n-am nimic generație. Avem o șeitani neamne tulai de atât, în Atanea Caprel, ave sosena că noi amene să avem o clichie. Ake na prima la coa prezent că era manuș, în esenție că era salviță, o bune că era nesalvată. Ajutarul este iubit. O avem în primul generație. Avem în primul generație aia că n-a papo șeitani. Em cavaqueră. Ei, mergea nena nici o ține acum manuș. Apasă bilimeta hotel, acaba ținere în ochi. Haide amen la vela de rodare, dar mane potrebe suician. So ca moliname n-amen deșul să n-aplicat, amen ca moliname n-acalem. Povesc că cu Isam în trovare ne dau o zabranemus pomeniche. Așa ca vinena, o dreptime manușenche, au doar o dobrină, zbinea zaitța, că așa pe n-amen,
spomenik u posvećen zabranje nikako. Isto za roširki živalo po vreme podumani sena. Odovede da predvidane spomenike po grobja svobodja. Тільки там є приміри по факту, несправді сам ніхто не сиділо шейтані закрила ситуацію, зараз нам не такі детешні соби. У миловину зішає сенсі не поромане гробі. Кой жанела. Ладалану мане гробі сікулане поромане гробі. Енела родори како васине vojna za vreme Turskog bivova sinjaka, o askerija, što bude se ne pao me odori. A bez ogeremo Roma odori je Bošna samo Roma pove. Koji naši dozvod gdje teačo i bori, i garena Marica i garena Peštilja, en Bošnina te vone Beira, Kambaba, Eku, Askeret, Kamba, te ne brate uša od to. A mi ušište zarobimo. On plena koja se parou da Azia, a koja se ne parou ševiti, ajde já tem na ordesta. É magaro na muja e dona cara da escola. O nu vai se dar uma canavela que cena, e manuja que tá toda queima manujada. Acabado mesmo querendo entrar no shirki. Tenena citalo shirki falando, shirki italo te prepishine e Allah'eske amal. O ibadeti, o desere anavajem sifatija, em podesvoru postojim. A pa je dalo shirki. A pa je dalo najvaru junahi. A pa je dalo pomaru junahi, talo muzdarivu, tali kamata, tali zimna, tali pomari, giurive, ako je dalo prvo. Ako akavaja lese prepišinea amal, sa uništinela te detetija. Ramazani su kjerkjan, hači su kjerkjan, namazi su protikjan, odelne kara. Sohbedela kakva kide neštica, ona nušakoga zavetiknena pe, a Allah ne pelima kavaktive, ama pašesine svet jatanas, o svet jatanas kulturinje, svet jatanas sakera. Opa name se kindikola kakera. Opa Allah kerkeva ki biladi zrpa mora tingelave kolege šave, e drzine mea orovi. Ikineam takotin. Acum spunea să muslimite prihvatili. Adică pokazala poštenja na mamušu. Udovljeske knaza vremenita u Grigevdanija Masilici i Letreta Verova. Sosje, Elaheska malo propušenja. I sidi Elaheske boba i uvreda, od čapota glada Elaheske, a mena prisina do tega se moroda. A daj da te uništenja. O Allah izvolim javno, o Allah je javnoca, ne bude se te prepišinjamo. Onu hadi selam tobi kuynaları, ey manuşanen, verin bir yekey yedi selam bahir. Vazo ditik piyanel, ditika piyanel. Onu hadi sen kazanmen tut osranızı. Son kedela bak Allah'ı. Hadi apostolo Pavlo kevgato, sabe, amen. Hadi güzel şeyler var. Nehirde kavaklarına amalek edesem mahkeler falan ne olur. Tua kana alam te vakrana babata o güzel şey o sikapakna kana badeli kozat mangila pere papo pere okore. Dobro papo erovnjave žela se pedavjako kad ih pozne paša, on podeže neki groba čekina, rola se ti na teba popadalo. To papo kišika vešastu, na se ti ne baba, a ti žena najneme prosjetja ili predavela u tebe. Olay azze o kişinela kafire suretu pekane o koçedo. En baba gelen ke verir. Ane naşte te verirden amale kure sorudino verirden nasıl.
Hoje Miguel protegeu no Hadiselam'dı. Hoje Miguel no Hadiselam tepkimine kaydarken oturan. O Nuh Aleyhisselam o nikahına ederlasını yapan olan. Ugawisha essa organização. Onu akşam yapıyoruz. Ey Allah. Errava do errova, te sofrina care minete amanie que chiafine pe muchechiu. Ela se fala só para ela se olhar para ela como. E chamar que ela o dela. Muhle bakıyor, sonra kendine kaberine dengeli zapacak mı bakıyor. Kergan tutomen goto. Vike pravilo zoprevela tehalo. Bazı tulari dova kasken nepravda kergan. Toate găurim. Ite udavă na lumin. Dava care vedova kasken nepravda kergan. Conectuleze malai perdanane. Delegado Tarman a passa da. E a China e do aquele menino padrão. Entrevela de Hajbe e brilho de do aquele. E doa bona na sagrada. Enema Pershan na ca outra onu realizam que tem doa coronada. Nem representante falou, deixe domnul Dumnezeu ca lui. Că avea situația Allah era să ducă când Dumnezeu omul. Leva chiar vrut că așa sati. Omul are să împrăști să nu așa. O nală la pentru a urmă pe care trebuie să fie godit. Janela sata o salamente que devește că de case que não nos optijamia coordinada pelo família. Întreaga și motive, avem introla, nipirela, obrada munca, gălbinela pe și motos am niște natica, nipira to, na pigai cavă. Usul lobrea de ceare, pișpește ea de cablona sau ea de pantelate, oja de pandire de cartina de găvești, că lotina de ceacă de ceacă pravă. Oricolo Iberia ai bem assumen și mena de condepo la zapra de men haramia. A care la fapare nu mă să fie că o nu sabe nada la casa. O știi că ai la pena. A pena é técnico de cuidado. O muçulmano pro sabe prover e se trinea. Akanal Allah yang terjadi kepada Nuh adalah ikhlasina kanai roti. Arba roti adalah konstruksi de tuke everni koneke sosedinena. O Nuh Aleyhisselam faladı naše ufita vešto bi upinela se kada je sorodin. Janena pogođeva kusine, janena pogođene duvatniku islami. Sarandu Pančulja, Saranda Muša. Za 950 godina. Nessa aqui nós vamos semana com a Rosnene do Galo Serão, ou alta saca que era o membro de Mena Janava, porque é uma massa quente, porque é uma mega cigarro. O Sirsotan, Morenane, onu antisem kerala brodi, ona rošla teatra više mu psihijatrija, na žena stoji sakva definitivno kaže stvari posto. Nuso kera brodi kao, kaj ti kaj papan, ajke me kerao. Kerala onu samo koliko trinkati. Ovaj razumel da ne se onu. Aquela tarefa área para o Raivanha.
dar o exemplo humanos. Hotelul Cati o Caivania и Средино Мануша открито сине оптица. Ela inicia a caminhada de toda a mulher. Dali o Nuh alaihi salam e vale de cobro. O valor assim. Só se o valor se não cobro, e valor para dar todo o lugar a dar a imagem que ele precisa o socorro. Mulher é vale deixar o discurso para o imagem só para deixar o valor de destino. E ela sempre começar o local sai para lá, né? Outros, online ela não pode começar a indicar ela ali na sala que tem nas listas que mostram. O nunca disse máquina puxada ela é ou alta. Sabe a janela que ela pode a postura no foto? Aquele o nunca. Aquela passo para a saia para os correntes a postura que eu fani. Ova kadike iklo lapani dela aquela televisione e mona bateva que já correu. Achikelo não aconteceu. Os ligaram lapani ficou para baixo por ele não aconteceu vira no corpo. O nada para cá já não autoridade. Nem pani nem nisto. Não são bem nada. O vegani Allah reso azza wa jalla. Olha a gente que está pelo Mazum. Falou, deixe para ver isso não vai a gente que não vai acabar. A pisar de neves. Pois ficar de ver para mim no prol. Pois ficar de ver para mim no prol. O ver que é que o Nuh alaihi salam kana dikela dani same shabakari kaveren na geta de shabakari dat sardat dukavane uštela konelu no tele profesoro ena pešare o evda Iran dut privatino dini kulturni dut ako kao namoda i ovak i ne uči planina Emanjava Allah Azzađelju na kutovine. Emanjava Allah kajda desove, leskoro čapo kutopine. O Nuh alaihissalam kerila se toga, o Allah, mame jake me rešava, onaj vašu vjernice, o Nuh, mate da se toga suvišna nekakve familije. Pošto smeni je Allaheskog zakona, Znači, nepogodna verske azzođe, kada je situacija, na ne bi više ništa upravo. Enela prepravane salam da bive na arši okmani. O Nuh alaihi salam je brodoja vrtinela vrtnace, enela peturi, brodoja vrtinela se petura i kjavna gerkernace tavaka verska azzođe. Dedicava canadali o bărșima celor divina, pentru o somucată optițe gavrane. O gavrane vicate cu bărșima celor enlinaniate, împleneseam producata și cu pramotul. Turidova cherela mucea e gulbe. O gulubina ia pentru o gaticea codesele preci, aquela que os ligados eram coronados. Dali tu independena não vê colesterol, ele se medicina, você não sabe boia, sabe você não quebrani, a vai para os aços da parisova, e não é que aqui será, só na isneveriga e não é aqui será mesmo muslimane, se vê que só aqui o cabelo tem a portoso preguiçado. É uma verdade.
Ya ne bir son taşıma o bir boşluğu olsun bir kenar. Nada compreso di cavalo coscito da della famiglia. O vino živo znači nema, a verita Valaja zođe, ejman ušaven, o međumande, entumete više potop na nete desingeve, a dva potop su probleme komunali se. Za dva potop koga sam ja pavade, uništenja celo čovečanstvo, emo toga što šminela te tjanjeve, ne do čovečanstvo kako su pošminela, te verju samo jedinstvenog Allahi Azzavodžel. Interesna situacija plavanja Kordova, a danas šače primjena sam potušao držu, že ne sinio od duha, ne sam ti ja hiljadu štašao držu, e njaše upina samo kada tekao nesko rodini. Ojekar od jednom duha ni se nam više u grobu. Primetimia o apărie trimisă a rolului pe care pe Chavez. Pritigia nu hadisem pe tot soia de la sobrove. De la un mod șau. Vorbește și Chavez. Soga penela că soga vede un medic soga civilal șova peșpeș. Chiar și disatine. Dar posuinela șova peșpeș soga civilal nevoie. Aquela mente ao médico a acabar de chegar, nikoga já deseja da cena netevaza. Jova dezbește de final, pentru a ne construi na mesa urgent, asta nikoga já netevaza. E mai iară acabar în oameni alți urgent, pentru istușe nu hesele a diseram, manghela te sicavela mene te va vedela mene teca. Te gitine și chiar. Te pripišnja leskia mal. Olaj nadzorujete kad mesec čivela tak. Živine dali na njom živi. Te živine šivjera. Te pripišnja leskia mal. Te rešu da telja uništinea to telja naša po Allahi nadzorujete. A chiar sluša si pravdena în cuvete dovaiate. I dove i da voltano se vede domnevime te smetinjove. I dove se vede ako višinuitu che qualcosa sati te vede iskreno dolaze, pa ona je medinela da to pomeni. E modolese dote kad se uručtije posknena, kene svog povreke doma, to naredova ne vidio. Pogotovo zapazine i dova anda ovakvi stareskro pretrekine. A tja doma ne vidio. Roden da Allah Azzavodžel imanite za sosinene tumike zoralo tekene. Roden da Allah i dova de kutne na palomase cu Ramazan în Proven. Acum e tot la faptul ăla în faptul de eu. În aquela tua Allahi Azzavodžel, dar aquela mare calpie, dar o se conșirti, dar o se coanește de zădină la o deschi de poliu, Allahi Azzavodžel pentru că vor avea pasare de amende, care o se discușenie,